Pământul a trecut prin multe schimbări de-a lungul a 4,5 miliarde de ani și cunoaștem evenimentele importante cu multe dovezi descoperite. Deci am aflat multe secrete ale trecutului, dar putem descoperi secretele viitorului? Se pare că sunt multe lucruri pe care nu le putem prezice precis. Deci hai să mergem un miliard de ani în viitor și să încercăm să petrecem o zi pe acest pământ să vedem ce s-a schimbat. Cel mai probabil oamenii de acolo ar fi apăsat butonul de like, așa că de ce nu o faci și tu? Hai să revenim. Este foarte interesant să știi că o zi nu va mai dura 24 de ore, va ajunge până la o durată de 28-29 de ore din moment ce rotația Pământului încetinește. Asta înseamnă că o zi pe Pământ se lungește cu o fracțiune mică în fiecare an. Uitându-ne la Pământ din spațiu după un miliard de ani, o schimbare drastică deja ar apărea. Nu ar mai exista oceane, va arăta totul ca un deșert. Asta din cauza soarelui care devine mai luminos și temperaturile vor ajunge undeva între 70 și 100 de grade Celsius, făcând toată apa să se evapore încet. Continentele vor fi ușor de observat deoarece formele lor exterioare vor fi vizibile, chiar dacă acestea s-au schimbat de multe ori de-a lungul timpului. Plăcile tectonice se vor opri de asemenea, însemnând că continentele nu se vor mai mișca și într-un final, dacă aterizezi pe suprafață, se va simți ca și cum ai ateriza pe o altă planetă. Temperaturile nu ar fi suportabile deloc, la fel și presiunea din atmosferă. Totul va fi foarte diferit, iar oxigenul va fi epuizat în totalitate. Deci vei avea nevoie de un tub de oxigen pentru a putea respira normal într-un costum spațial în timp ce mergi prin acest iad. Nu va mai exista oxigen pentru că nu va mai rămâne nimic în viață, nici măcar plantele care îl produc. Asta se datorează lipsei apei. Cerul nu va mai fi albastru datorită compoziției diferite, va fi mai mult o culoare spre gri sau maro. În atmosferă va fi foarte umed datorită vaporilor de apă care au ieșit din oceane. Uitându-te la soare va fi mult mai luminos, vei avea nevoie de protecție pentru a te uita la suprafață și vei orbi dacă te uiți direct la soare pentru câteva minute fără protecție. Suprafața va fi cel mai probabil uscată de culoare maro cu multe roci. De asemenea, dacă te duci la malul oceanului, bazinul oceanelor vechi ar fi evidente. Vor arăta mult mai plate decât zonele de suprafață, dar dacă vei ajunge într-un astfel de viitor al Pământului, dacă nu ți-a spus nimeni, probabil nu vei ști că te afli pe Pământ sau poate Luna te-ar ajuta să-ți dai seama. Luna noastră va fi mult mai îndepărtată și va părea mult mai mică. În timp ce te plimbi pe acest Pământ mort, oamenii ar fi ceva din trecutul foarte îndepărtat într-un astfel de viitor distant. Probabil ne-am mutat într-un alt sistem solar sau am dispărut cu totul. Lucrurile pe care le-am lăsat în urmă vor fi îngropate de câteva sute de metri de pământ. Toate lucrurile construite de noi vor fi complet uitate, toate eforturile, greșelile și războaiele nu vor mai avea nicio importanță. O altă specie inteligentă ar putea apărea de câteva ori, deci nu vom mai fi atât de speciali. În timp ce te uiți la această suprafață uscată, ar fi puțin trist știind că acesta este modul prin care totul se va sfârși. O moarte foarte înceată, dar brutală. Desigur, prin moarte ne referim la sfârșitul vieții, ce era o caracteristică foarte importantă a Pământului. Dar totuși, după toți acești ani de evoluție a vieții, va trebui să se oprească într-un anumit punct. Universul va continua să se extindă, iar stelele vor crea planete asemănătoare Pământului. Totul o va lua de la început în același mod în care planeta noastră a făcut-o, dar capitolul vieții de pe planeta Pământ se va sfârși într-un final, iar noi oamenii aici sau într-un anumit punct am reușit să descoperim viitorul și trecutul în această istorie gigantică. Acesta a fost videoclipul meu, dacă v-a plăcut nu ezita să vă abonați. Mi-am creat și un cont de Patreon unde deja mă susțin câțiva oameni cărora aș dori să le mulțumesc din suflet. Aveți un link în descriere dacă sunteți interesați. De asemenea, mai jos găsiți și conturile mele de Instagram. Hai cu un follow și acolo. O zi superbă vă doresc tuturor!